Stefania? Așa, hai băieți. Și doar n-am poate și că nu ai nimic, nu doar nimic. Hai, Bițu, mai repede. Era de bine, era o maximă, ceva, o cugetare. Landgren, băiat. Tu semeni cu el așa, n-ai de cât. Foarte bine. Hai, coboară fundul, mai. Mult. Vlad în Greanu. Hai, maxim în față. Eu zic că vă... Am insistat acolo, uite mine, și zic, băi, ascultă-le, uite la mine, nu mai dai așa, omul nu te-i strică nici nu-i bine. Nu s-a dat chiar mai bine. Vă conchidă la copii. Era cel mai bătrân copil. Așa, Marian, hai, ultima săritură. Așa, maxim, bun. Respir. Are genunchiul mai gros ca în curte. Ăla se mai repede. E ca o măciulie. Hai, Stefania. Cam cum poți de termin tu din...